Bank și bine v-am găsit la un nou joc pe canal. Se numește Minecraft. Toate știți. Hai să vedem în casa făcută de mine. Ești nepută de mine. Nu mi-am luat mod. Eu urât cu mod. Că dacă eu la mod, va arăta așa. Arăta de lemn. Bun. Și o să mai facem episoade. Că zic că merită. Chiar merită. E frumos un episod din Minecraft. Bă, de ce nu? Adică e tare să faci Minecraft. Mai ales Minecraft. Leatherman. What the fuck? Hai, lasă. Bun, și hai să mai lucrăm un pic la casa noastră. Sau nu merge, o să vedem acum. Ihade. Cadeș. Și vrea să fac ceva, mă. De nu vreau mai. Copia. What the fuck? Dacă sunt. Dar cum am murit și aici? Așa. Ce o să vedem? Să mai facem pe viitor. Să mai facem o serie de jocuri. Adică de ce nu mai fac serii de jocuri. Și o să mai fac și serii de jocuri de fotbală. Dacă e. Să vedem. Porcul. Ei. Bă, porcule. Tu te pui cu mine. Da. Bun. Și hai să intrăm în casă. Ușor. E drag. Bun. Și uitați. Ce este aici? Poate că nu-mi place casa. Dacă vă place casa, nu uitați să dați un like. Dacă vă place. Și dacă nu vă place, dați like sau dați un coment. Pa. Vezi cum am netul full. Ce? Sus am netul full. Merge la tine? Hai. Ia flash-ul. Putem îmbrăța. Ne scăpăm de aici cu Max, uite.
Păi la față. Nu e închisă, bă, cu... A zis intră. A zis intră. Ana, trebuie să mă duc pe hol la Andrei? Nu te duci nicăieri, te duci la tactul și îi zici, nu zice mie că eu nu dau voie nicăieri. Tata unde e? Nu știu. Nu e acasă? Nu e. Cine e acasă? Nu e, mă, tactul acasă, că a fost mașina din aur în fața blocului. Nu e. Intră macule înăuntru că e geamul deschis și răcește copila asta mai rău. Și așa e răcită. Taci. Taci că fac video. Taci. Taci. Taci că fac video. Fac video. Adică să fac doar pe mine. Iau supără pe mine că fac video. Stai să ieși pe hol la tine dacă vrea Andrei să vină. Dacă nu, stai cu macul. Lasă-l pe Andrei. Pe da, mă, pe hol. Hă? Pe hol. Păi aici pe hol la tine stai. Pe tati mă lasă, tot mă lasă. Până și nene mă Ce lasă. mă, răule, du-te, când vine măta, îi zic. Că eu nu te-am lăsat și tu te-ai dus. Ich hatte pink. Eu ți-am arătat, ai văzut că am putut să deschid flaua? Încă tine. Adevărat, Amelo. Ce facem? Vrei să intri pe server? Dacă vrei, filmează și tu. Filmează și tu și intră pe server. Nu, stai rău. Ai observat ceva cu arcul? Să te caut. Da, și cum dau ca să ne vadă lumea? E pe public deja. Și dacă nu era, nu ne vedea nimeni? Skynet. La mine? Și la Raul? Adică la Peg? E tare. Hai să dăm din nou pe Minecraft. Peg. Pro. Tu nu mă găsești toate. De Peg Pro. Peg. Hai să facem un alt video, un alt canal. Știi, schimbăm numele. Pe cum să-l schimbă? Știu. Și ce schimbăm? Bă, vezi? Nu uitați, dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați, lăsați un like, dislike sau share. La revedere!